Rujeola este o boală gravă care se poate răspândi cu ușurință. De aceea trebuie să ne protejăm pe noi, familiile noastre, cât și comunitatea, împotriva răspândirii rujeolei. În prezent există focare în comunitatea de romi din Irlanda. Mulți dintre noi, inclusiv romii, am putea avea un risc mai mare de a face rujeolă și asta fiind din cauza supraaglomerării și a condițiilor precare de viață. De asemenea, călătoriile în timpul verii ne pot expune la un risc mai mare de a face rujeolă. Care sunt semnele rujeolei? Semnele sunt temperatură, febră mare, vă curge nasul sau tuse, ochii roșii, erupție cutantă, roșie care se răspândește în jos pe corp. Unele dintre acestea sunt semne comune ale rujeolei, care ar putea fi ca simptomele răcelii. Dacă vedeți semnele rujeolei, sunați imediat la medicul de familie cu numărul 087 iec 2 show star show 0 show pentru a vorbi cu o asistentă. Stați acasă și opriți vizitele. Nu mergeți la urgență decât dacă vi se recomandă să faceți acest lucru de către doctor sau asistentă, deoarece puteți răspândi rujeola. Cum ne protejăm împotriva rujeolei? Putem preveni rujeola cu vaccinul ROR, care este pentru copii și adulți. Vaccinul funcționează și este sigur. Bebelușilor li se va oferi vaccinul MMR la 12 luni și din nou la vârsta de 4 sau 5 ani. Dacă călătoriți în afara Irlandei, în această vară, HAC recomandă bebelușilor între 6 luni și 11 luni să primească de asemenea o doză de vaccin ROR pentru a-i proteja. Dacă copilul dumneavoastră nu a făcut vaccinul MMR, nu este niciodată târziu pentru a ajunge din urmă. Pentru a obține vaccinul gratuit, sunați la medicul de familie. Canacament mai but informații, dar știți sunin că e Cardia National Roma Infoline cu numărul 087 iec 2 show star show 0 show.